Locuitorii municipiului Curtea de Argeș vor plăti în 2016 aceleași taxe și impozite locale din 2015, cu foarte puține excepții, cele prevăzute în noul cod fiscal și alte câteva votate de consilieri la propunerea mediului de afaceri. Cetățenii municipiului Curtea de Argeș au venit în întâmpinarea Consiliului Local vis-a-vis de acest proiect de hotărâre. A fost de modificare a indicelului pentru clădirile nerezidențiale aflate în proprietate sau deținute de persoane juridice, impozitul sau taxa pe clădire se calculează prin aplicarea unei cote de. Proiectul propunerea noastră a fost de 1,2% din discuțiile și propunerea dânsului să supun costul local o micșorare acestui indice de la 1,2 la 1%. Micșorarea procentului a fost votată de toți consilierii locali, mare parte dintre ei fiind oameni de afaceri. Printre noutățile aduse de codul fiscal se numără și impozitarea unor terenuri pentru care până acum nu se plătea impozit. Impozitarea terenului de subconstrucții. Cu ajutorul taxelor și impozitelor pe care locuitorii municipiului le vor plăti în 2016, se vor putea continua investițiile începute deja la Curtea de Argeș și vor putea fi începute altele noi, au mai spus reprezentanții administrației locale din municipiu.